Principalul motiv invocat de Putin atunci când a invadat Ucraina în februarie a fost dorința de a denazifica Ucraina. Lupta împotriva naziștilor ucraineni. Haideți să vedem despre ce e vorba. Într-adevăr, există un curent de extremă dreaptă ucrainean în perioada interbelică. Un curent care s-a dezvoltat în acea parte a Ucrainei actuale care făcea parte din Polonia, și anume în Galiția. Acolo un grup de activiști politici, de militari, au creat Organizația Naționaliștilor Ucraineni. Fondatorul acestei organizații este un militar pe nume Konovalets. Organizația Naționaliștilor Ucraineni s-a divizat ulterior între două facțiuni, una radicală, condusă de Stepan Bandera, și una mai moderată, să zicem, condusă de Melnik, un alt militar. Bandera reprezenta aripa tânără, mai radicală și, într-adevăr, se poate spune despre Bandera că era fascist, în sensul că naționalismul lui era extrem, există o componentă antisemită, evident, a curentului lui Bandera și, de asemenea, Bandera accepta acțiunea violentă. De-al minteri, Bandera a fost condamnat la închisoare în Polonia pentru asasinarea unui ministru polonez. Așa că în 1939 Bandera era în închisoare și a fost eliberat de trupele germane care au invadat Polonia în septembrie 1939 împreună cu trupele sovietice. Bandera evident că nu s-a potolit, a continuat să susțină cauza independenței Ucrainei și își punea speranțele în Germania. Da? Considera că Germania va ajunge la război cu Uniunea Sovietică și că pentru Ucraina asta este cartea de jucat. În iunie 1941, Germania invadează Uniunea Sovietică și Bandera, câteva zile mai târziu, proclamă independența Ucrainei. Evident că nemții n-au apreciat deloc această declarație de independență și l-au băgat imediat în lagăr pe Stepan Bandera, care a stat acolo până în 1944, aproape 3 ani. L-au scos din lagăr abia în primăvara lui 1944, în speranța că îi va ajuta împotriva armatei roșii. Acum, știm cu toții că pe teritoriul Ucrainei au avut loc masacre înfiorătoare. Cei mai mulți evrei masacrați în al doilea război mondial erau din această zonă, Ucraina. Peste 1 milion de evrei au fost uciși în timpul celui de-al doilea război mondial și, evident, au existat colaboratori ucraineni. Dar în mare, atitudinea populației ucrainene a fost determinată de comportamentul odios al trupelor germane. Pentru că în 1941, când armata germană a intrat în Ucraina, ucrainenii au primit ca pe niște eliberatori pe nemți. Însă foarte repede și-au dat seama că, în virtutea ideologiei rasiste, nemții îi considerau niște suboameni și, în mod special, Reichskomisarul Erich Koch era o brută îngrozitoare și majoritatea populației ucrainene s-a întors împotriva ocupantului german. De-al minteri, Bandera însuși, când a fost scos din lagăr în 1944, nu s-a potolit. Nu numai că s-a opus armatei roșii, dar s-a opus și nemților și polonezilor. Pentru că Bandera era un personaj cu totul incontrolabil.
El a fost de alminteri asasinat în 1959 la München de către un agent al KGB-ului. Deci da, fără îndoială există o extremă dreaptă ucraineană, nu poate fi calificată propriu-zis drept nazistă, că Bandera, da, e fascist, dar ați văzut că a stat în lagăr mare parte din timp, este o figură de la care n-are rost să te revendici, o mare greșeală să facă unii din Bandera o figură inspirațională, să spunem, însă extrema dreaptă ucraineană, care da, sigur există, este ultraminoritară. La ultimele alegeri parlamentare a avut sub 3%. Deci este neglijabilă. De aceea spun că tot acest discurs despre naziștii ucraineni e pură propagandă, propagandă putinistă, care reia însă temele din epoca sovietică.